V-ați întrebat vreodată ce secrete ascunde utilizarea uleiului de ricin pe buric? Buricul DVS nu este doar o cicatrice de la cordonul ombilical, rămâne o parte importantă a corpului pe tot parcursul vieții. Știați că prin buric puteți influența multe organe și sisteme ale corpului. Astăzi vom descoperi adevărul despre această practică antică și vom afla dacă are cu adevărat proprietăți miraculoase sau dacă este doar un mit. În videoclipul nostru vom discuta despre 4 beneficii ale aplicării uleiului de ricin pe buric, susținute de cercetări științifice și recomandări ale experților. Rămâneți cu noi pentru a afla cum acest remediu simplu vă poate îmbunătăți sănătatea și starea de bine. Abonați-vă la canalul nostru și apăsați pe clopoțel pentru a nu pierde sfaturile și secretele noastre utile pentru sănătate. Să începem această călătorie fascinantă în lumea practicilor antice și a descoperirilor științifice moderne. Ce face uleiul de ricin diferit de altele? Acest ulei gros și viscos este bogat în acizi grași mononesaturați. Oamenii de știință au descoperit că aceste grăsimi unice au potențialul de a reduce inflamația, de a suprima creșterea virusurilor și fungilor și de a atenua durerea. Uleiul de ricin este adesea asociat cu efectul său laxativ, cauzând deplasări neplăcute la toaletă, cu toate acestea, este mult mai versatil. Aplicat pe buric, oferă o varietate de beneficii uimitoare, să aruncăm o privire. Primul beneficiu al uleiului de ricin pe buric este îmbunătățirea digestiei. Uleiul de ricin este cunoscut de mult timp pentru proprietățile sale vindecătoare. Este bogat în acid ricinoleic, care are proprietăți antiinflamatorii și antimicrobiene. Dr. Andrew Weil, un medic renumit și fondator al Centrului de Medicină Integrativă de la Universitatea din Arizona, notează că uleiul de ricin poate stimula eficient digestia și îmbunătăți funcția intestinului. Atunci când este aplicat pe buric, uleiul de ricin penetrează pielea și ajută la reducerea inflamației în intestine, ceea ce poate ameliora simptomele constipației și alte tulburări digestive. Mai mult, aplicarea regulată a uleiului pe buric ajută la reglarea apetitului și la menținerea unei greutăți sănătoase, deoarece digestia îmbunătățită promovează absorbția mai eficientă a nutrienților. Uleiul de ricin ameliorează eficient constipația, ajutând la reducerea inflamației în intestine. Al doilea beneficiu al uleiului de ricin pe buric este reducerea stresului și anxietății. Uleiul de ricin are proprietăți relaxante puternice care ajută la calmarea sistemului nervos. Dr. Joseph Mercola, un specialist cunoscut în medicină alternativă, susține că aplicarea uleiului de ricin pe buric promovează relaxarea și îmbunătățește starea generală de bine. Când masați buricul cu ulei de ricin, acesta activează terminațiile nervoase, ceea ce promovează producția de endorfine, hormonii fericirii. Acest lucru ajută la reducerea nivelului de stres și anxietate, îmbunătățește starea de spirit și bunăstarea generală. Încercați să faceți această procedură înainte de culcare pentru a îmbunătăți calitatea somnului și a vă trezi mai odihnit și plin de energie. Al treilea beneficiu al uleiului de ricin pe buric este întărirea sistemului imunitar. Uleiul de ricin este bogat în acid ricinoleic, care are proprietăți antiinflamatorii și antimicrobiene. Studiile arată că acidul ricinoleic poate stimula sistemul limfatic, îmbunătățind drenajul limfatic și ajutând la eliminarea toxinelor din corp. Acest lucru ajută la întărirea sistemului imunitar și la creșterea rezistenței la infecții. Dr. David Williams, un naturopat renumit, afirmă că utilizarea uleiului de ricin pe buric ajută la creșterea numărului de limfocite, celule responsabile de protecția corpului împotriva microorganismelor dăunătoare. Astfel, utilizarea regulată a uleiului de ricin pe buric poate ajuta la îmbunătățirea funcției imunitare și la protejarea organismului de diverse boli. Al patrulea beneficiu al uleiului de ricin pe buric este îmbunătățirea condiției pielii. Uleiul de ricin are proprietăți puternice de hidratare și hrănire datorită conținutului său ridicat de acizi grași, ajută la menținerea umidității în piele, făcând-o moale și netedă. De asemenea, uleiul de ricin promovează regenerarea celulelor pielii, ceea ce ajută la vindecarea rănilor minore și a crăpăturilor. Dr. Trish Hoe, un dermatolog, afirmă că uleiul de ricin poate reduce inflamația și roșața, precum și ajuta la combaterea acneei și a altor probleme ale pielii.
Aplicarea uleiului de ricin pe buric poate ajuta la absorbția acestuia prin piele, îmbunătățind starea generală a pielii și oferindu-i un aspect sănătos. Poate vă gândiți, merită încercat. Cu toate acestea, înainte de a cumpăra, asigurați-vă de calitatea uleiului de ricin. Alegerea unui ulei de ricin de înaltă calitate este un pas important pentru a obține beneficiul maxim din utilizarea sa. Iată câteva sfaturi pentru a face alegerea corectă. Alegeți ulei de ricin organic, fără îngrășăminte chimice și pesticide. Produsele organice sunt de obicei mai sigure și mai curate. Asigurați-vă că uleiul este presat la rece. Această metodă păstrează toate proprietățile benefice ale uleiului, deoarece nu este expus la temperaturi ridicate. Căutați eticheta fără hexan. Hexanul este un solvent utilizat uneori în producția de uleiuri și poate lăsa reziduri nedorite în produsul final. Preferă uleiul în sticle de sticlă, deoarece sticla păstrează mai bine proprietățile uleiului și previne interacțiunea cu substanțele chimice dăunătoare care pot proveni din plastic. Alegeți uleiuri de la producători de încredere și renumiți, care respectă standarde de calitate ridicată. Citiți recenziile și fiți atenți la recomandări. Urmând aceste îndrumări, puteți alege un ulei de ricin de înaltă calitate care va aduce beneficii maxime sănătății DVS. Așadar, astăzi am discutat despre beneficiile uimitoare ale aplicării uleiului de ricin pe buric. Această practică antică are multe efecte pozitive asupra sănătății. Îmbunătățirea digestiei, reducerea stresului și anxietății, calitatea mai bună a somnului și un sistem imunitar mai puternic sunt doar câteva dintre ele. Este important să ne amintim să alegem ulei de ricin organic, presat la rece, fără aditivi chimici. Utilizarea unui ulei de înaltă calitate garantează beneficii maxime și siguranță. Abonați-vă la canalul nostru și apăsați pe clopoțel pentru a nu pierde noile videoclipuri utile. Sănătatea este cel mai valoros lucru pe care îl avem și putem să o menținem făcând alegeri conștiente în fiecare zi. Vă mulțumim pentru vizionare și ne vedem în următorul videoclip.